Se zice că cine se trezește în zori de zi doarme mai puțin. Mie zorile zilei îmi dau energie, iar la malul mării ziua începe cel mai devreme. Pantofi sport sau cu toc, training sau de pies, rucsac sau geantă nu sunt simple obiecte. Aleg să port lucruri care îmi exprimă personalitatea și uneori nu sunt chiar ușor de găsit. Când Zorile Store a devenit și un magazin online, au gândit un site de fashion care să ofere o experiență cât mai organică. Până la urmă e tot ca în magazin. Mâna mea e mouse-ul, rafturile au devenit meniuri. Aleg articolul și pot să-l întorc pe toate părțile, să dau zoom pe orice detaliu până la cusătură, iar apoi tot în coș îl pun. Ce e foarte fain e că după ce comand, coletul este la mine în maxim 24 de ore cu doar 5 lei. Și dacă produsele sunt originale, mereu pe stoc și cu garanție 30 de zile, click și nu mai ales pe magazine, ci pe faleză din zori în zori.